Moli, moli, macaroni! Și să începem! Aici. Bun. Deci, ce ne trebuie, trebuie. Chestia asta. Și mai trebuie altceva. Pac. Chestiile astea. Asta. Ce mai ne trebuie? Asta. Pac. Bun. Avem câteva, nu prea multe. Sper că nu se aude apa din bucătărie, cum face. Pac. Și să mergem. What? Ce naibii face? Serios, râzi de mine. Stai. Așa. Nu. Căutăm altele. Hai să căutăm. Și e prima dată normal. What? Ce cos, mă? Vezi, mai băiatule, de treabă, mă. Hai să căutăm alte culori. Moli, macaroni. Să căutăm. Încoa. În față este. Pac. Și ce știu de ce dau? Creeper. Eu sunt mai deștept și o iau în coa. Ce faceți, mă? Retardaților. Nu văd pe unde dau! Ce faci, mă? Retardatule! Mamă, cum fac la... Bă! Uite-te, bă, la asta, bă! Cine se crede? Bruce Lee! Bă, Bruce Lee! Le-am luat. Și știi cum o tai de aici? Pa. Na. Pa. Repede. Să vedem. Toroșu. Este. Nu mai avem nicio culoare, bun. Hai să vedem astea. Nu. Hai să vedem alte culori.
Asta. Asta. Nu? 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 Da. Nu. Pac. Da. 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 Gata. Să le vedem cum arată. Pac, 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 pac. Pac, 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 pac. Eu zic cel roșu.